Prind. Care bă duci la apă, mă, să-i pornească? Nu, barata felul. Ia da iar, vino. Pe ăla ni? Au dincolo? Nu, dă-le, mă. Așteaptă, așteaptă. Pe ăsta ni? E Pe ăla? Te spune? Da bine, dă-le, mă. Ce îți zice, poni hosule? Da. Păi, dar nu zic că a intrat doamna, că ai zală, doamna, stai znica. Păi da, vrei, dar nu toate, câte da, vrei. Nu, pune la rece acolo. Da, bă, căciune, mă. Păi, că de unde, e și în casă. Ecco se mese. Da, căciune. Non si mette? Da, mai spunea că ai întrebat cu tu. Alo. Da. De unde suntem? De unde suntem? Vai, nu dacă te fut un pic în gură te fut. Ia să răspunzi tu, mâță, du-te dracului, târfă. Oprește dragutele ăsta. Da, și unde se zice? Că de unde ești, nu fut în gură, nu fut. Dar de unde e, mă, că te dișează? Nu știu, nu să zic eu. Nu, sau te obli pe hain. Deu să se vine la puto pumnul. Ti vedo poi una te si morte. E pas. Cine suntem? Care zic că te-ai mine că să te fute în gură? Du-te dracului moldoveacă prostă, olteacă prostă, că vii să-ți fută în gură. Atât îți dau un pumniotă în morte. Am făcut mă ulteam prost de ardelea, du-te dracului, cognoasă. Fomea! La măta, ești mortă de foame tu, fomea! Ciao! Du-te dacă îți dau o muie! Dele, mă. Și ești faină! Șeapa la măci! Ia? Că toți moldoveani, toți viziteți! Ai pe prostani! Noi ardeleani și bănățeani suntem mai bogătăuși! Foamea pe blocurile grima ajustată, nu de foame! Aduc pe blocuri! Ce dracului! Nu mai, trebuie să... Iulian, mă. Eu fac și numărul, mă. 206, 800.